care sunt din experiența ta de până acum megatrendurile care vezi că vor redefini munca în următorii 10-15 ani? În 2024, noi aveam în România 250.000 de oameni estimat care deja muncesc două joburi, dar care nu muncesc două joburi pentru că vor ei mai multă autonomie, ci pentru că au ajuns în punctul în care un singur job nu mai plătește destul de bine cât să poată să trăiască. Și acolo sunt curioasă cum anume tendința asta de fractional work se traduce în îmi obțin mai multă autonomie pentru că lucrez pe mai multe proiecte în același timp, sau ajung să fac fractional work pentru că un singur job nu mai poate să mai asigure un nivel de trai decent. Cred că relația noastră cu viitorul e determinată și de relația noastră cu schimbarea. Știi, cât de rezistenți suntem la schimbare sau cât de mult realizăm că schimbarea nu e doar ceva ce vine spre noi și ok, vreau să anticipez, să înțeleg trendul, dar e și ceva ce poate să pornească de la noi. Mai ales dacă ești market leader, da? Sau dacă ești tu foarte șmecher pe ce faci tu ca și profesie. Adică și tu poți să ajuți la crearea unui anumit scenariu care ți-a plăcut. Salutare, oameni buni și preocupați de relația voastră cu munca și cu viitorul ei. Sunt Paul și vă zic bine ați venit la un nou episod din sezonul dedicat relației noastre cu munca, unde alături de Luciana de data asta, salutare Luci, Salutare, Paul! o să povestim despre viitorul muncii, unde cred că ne-ar fi trebuit un sezon să adresăm tema asta cu cap și coadă. Noi o să ne provocăm și o să încercăm să o facem într-un episod. Și dacă în episodul anterior am văzut cum arată ea în prezent, piața muncii, atât internațional cât și în România, în episodul ăsta ne propunem să privim spre viitor. Și când zic viitor, nu se putea să nu avem noi un invitat care are o relație aparte cu subiectul viitorului și anume pe Diana Stafie. Te îmbrățișez, Di! Bună, mersi de invitație. Și noi mulțumim că ți-ai făcut timp să ne ajuți să navigăm prin subiectul ăsta. Pentru oamenii care te aud și te cunosc prima dată cu ajutorul conversației noastre, vreau să le zic două vorbe despre tine. Tu ești consultant în ceea ce se numește Strategic Foresight și fondatoarea Future Station, o companie care ajută organizațiile să anticipeze schimbări, să navigheze incertitudinea, ceea ce vă dorim și dumneavoastră, și să își proiecteze strategii pe termen lung. Lucrez cu echipe executive, consilii de administrații și cu instituții publice și felicitări că faci asta și cu instituții publice. Mai puțin, să știi. Dar și, îmi imaginam că mai puțin, dar mai ales zilele astea poate că e nevoie. Și le ajut să înțeleagă tendințe emergente ca să construiască răspunsuri strategice coerente și solide într-o lume în continuă transformare. Tu te-ai pregătit la o grămadă de instituții și universități, de la University of Houston, la Institute for the Future din California, la Copenhagen Institute for Future Studies, la programul european Certified Future Strategist al Comisiei Europene și tot așa. Ai și dubla asta formare atât în rigurozitate financiară cât și în Future Foresight și asta mi se pare cu atât mai fain și le spun oamenilor care ne ascultă că practic vorbim cu un om foarte pragmatic, cu ancorare așa în numere când vine vorba și despre viitor. Și cu acestea fiind spuse, mai ești implicată și în inițiative educaționale, cum ar fi că predai Foresight la BISM, la Bucharest International School of Management și la European Institute for Sustainability. Uh-huh. Și cu această scurtă descriere, îți mulțumesc încă o dată că ești cu noi. Și vreau să te invit să începem zicând așa, pentru oamenii care sunt prima dată în contact cu subiectul, la ce ar trebui să ne gândim când spunem foresight și mai ales de ce ar trebui să ne preocupe chestia asta. Uh-huh. În primul rând, din nou, mersi pentru invitație și pentru introducere. Sună foarte bine așa când povestești tu. În română, bucata aceasta de foresight se traduce ca și analiză prospectivă. Din păcate, zic eu, nu este un cuvânt sau un concept pe care îl întâlnim atât de des pe cât consider eu că ar trebui să-l întâlnim, însă, ca și cuvinte cheie, aș zice că are de-a face cu strategie pe termen mediu și lung, atât la nivel de organizație cât și la nivel personal. Deci partea aceasta de
foresight, Mhm. care e o disciplină care, by the way, vine din armată, da? E construită pe principii de strategie militară, pornește de la premisa că e important să studiem terenul, să vedem care sunt anumite semnale așa mai emergente de schimbare, da? Chestii care n-au ajuns încă super publice sau adoptate de toată lumea sau în toată media sau în toate industriile, le prindem un pic mai în fașă Da. și în baza lor ne gândim și ne imaginăm diferite posibile scenarii de viitor, nu cu dorința de a ghici, da, exact cum va fi Mm. viitorul, ba din contră, știi, cu ideea aceasta de a ne gândi la posibilități, nu neapărat probabilități, și de a face un pic de sens în tumultul acesta de incertitudine care există. Cumva ajută în a lăsa un pic la o parte sau măcar a micșora nivelul de anxietate și a-ți oferi un pic de empowerment, fiindcă prin aceste scenarii ai văzut niște imagini posibile de cum ar fi viitorul. Eu mi-aduc aminte de perioada noastră de școală, că tot povesteam mai devreme de asta. Știi, exact ca înaintea unui examen, dacă treci un pic Așa. prin materie, un pic Da. dacă ai trecut prin materie, când ajungi în fața examinatorului, parcă nu e prima oară, da, când te întreabă, parcă știi de unde să o apuci. Da. Înțelegi, măcar să setezi anumite direcții, context. Ei, la fel cumva e și cu partea aceasta de foresight. Ajutăm să rehearse the future, știi? Exersăm un pic Mhm. viitorul, cum ar putea să fie posibil. Acum, nu neapărat toate posibilitățile, că poate deveni obositor așa și overwhelming, dar anumite ipoteze mai relevante, că atunci când ele, parte din ele, devin realitate, efectiv nu ne iau prin surprindere. Că am fost deja acolo, știi? Adică avem anumite imagini, ne dăm seama cum am putea acționa, cum ar putea acționa ceilalți, ce ar putea urma după. Și, din nou, e un exercițiu care aș vrea să fie foarte bine separat de bucata aceasta de a ghici, da? Sau a nimeri viitorul. Personal, sincer, vă spun, eu nu cred că putem să știm sigur nici cum arată 2026. Da, Mhm. păi 2030 sau 2040, alte orizonturi de care vorbim. De acord. Însă, în același timp, nici nu vrem să creștem sau să fim, da, o cohortă de asta de lideri sau de cetățeni care doar așteaptă să li se întâmple lucruri, da, sau doar se bazează așa pe fatalismul acesta, ci cred că Da, uite, vreau să te întreb aplicat, că ai zis tu că e foarte diferit de ghicit. Cum e diferit specific? Poți să ne descrii pentru cineva care iar ia contact prima dată cu subiectul, n-au făcut niciodată un exercițiu în sensul ăsta, cum nici eu n-am făcut de pildă. Sunt curios cum arată un exercițiu de ghiceală și cum arată unul de foresight. un exercițiu de ghiceală, în general, ajunge la un singur viitor. Adică iei un pic din ce știi tu azi în prezent și un pic din trecut și extrapolezi. Mhm. Da, și spui că cam acolo o să fie. Și cumva, cred că ajungi să te și îndrăgostești de viitorul ăla și, din păcate, ratezi anumite alte posibile viitoruri care pot apărea, unele care pot să-ți placă mai mult ca altele. Sau altele în care, da, nu știu, poate nici nu mai ești relevant din perspectiva asta, da? Adică nu trebuie să ne gândim la viitorul ăsta ca la prognoza meteo, mâine plouă. Trebuie să mă gândesc mai degrabă, știi, de unde fac rost de o umbrelă sau cum asigur că, nu știu, îmi pun acoperiș pe casă, știi, ca să fiu rezilient indiferent de vremea care vine. Deci, în ideea aceasta de a face foresight, ar trebui să plece de la o premisă destul de simplă, și anume că vorbim de viitoruri. Mhm. Și fac o pauză, fiindcă sună foarte ciudat cuvântul ăsta, corect? Mhm. Posibile multiple. Posibile multiple, da. Diana, uite, eu am o curiozitate, că ai zis că ne uităm la posibilități și nu la probabilități, și construind pe întrebarea lui Paul, eu sunt curioasă dacă există totuși vreo formă de calcul probabilistic sau cum anume se stabilește relevanța unuia sau altuia dintre scenariile, simulările posibile. E o întrebare foarte relevantă pe care o adresezi și pe care o primim, să știi, destul de des de la lideri, fiindcă după ce trecem prin aceste, să zicem, exerciții de a construi scenarii, normal că oamenii până la urmă vor certitudine, da? Și vor date, și nouă ne place ideea aceasta de date. Eu încerc aici, să știi, destul de mult să îi împing să devină mai
familiar, dacă vrei, sau mai confortabil cu incertitudinea și să se țină cât pot ei de departe de a aloca probabilități. Mm. De ce spun asta, Luciana? E fiindcă dacă Ok. aloc probabilități unuia dintre scenariu, involuntar și inconștient o să ne punem resursele, eforturile, mintea mai mult în aceea direcție decât în celelalte. Aș vrea să construim un context în care toate scenariile pe care le construim sau ipotezele pe care le descriem sunt văzute ca relevante. Însă cu un anumit disclaimer aici. Nici nu recomand acum să cădem în scenaristică, da? Adică să facem scenarii pentru fiecare decizie pe care trebuie să o luăm, fiindcă pur și simplu am ține business-ul pe loc. La asta mă gândesc, dacă încerc să construiesc reziliență pentru orice posibil scenariu, mă duc într-o altă extremă. Da, deci nu din perspectiva asta aș vedea. Mai mult decât atâta, chiar nu cred că bucata asta de foresight e așa un panaceu universal. Adică sunt anumite decizii pe care trebuie să le luăm, care nu e nevoie să construim toate aceste scenarii, nu e nevoie să facem o analiză atât de adâncită în a ne uita la trenduri. Însă, revenind, dacă vorbim pe o strategie sau am niște întrebări majore pe care vreau să mi le pun, e important să ne uităm pe termen mediu și lung. Ei, și când ne uităm pe termen mediu și lung, eu vin și recomand în a lucra cu 4 scenarii, știi, apropo de probabilități sau neprobabilități, la care le punem la fiecare probabilitate de 25% dacă vrei, dacă chiar simțim nevoia să punem cifre. Și de ce zic cu 4? E fiindcă normal că am putea să lucrăm și cu mai multe, dacă am avea suficient de multe resurse, dar, din nou, nu aș vrea să devină un proces overwhelmed, da? Fiindcă cred că în astea 4 am putea să cuprindem suficient de multă cărniță care să ne dea reziliența necesară. De ce nu lucrăm cu 3? Știți că sunt studii psihologice care arată că dacă primesc o ofertă în care am 3 variante, cei mai mulți o aleg pe Aia din mijloc. aia din mijloc, da. Și atunci, iar apropo de probabilități, dacă lucrăm doar cu 3, probabilitatea foarte mare e ca să meargă doar pe cea din mijloc, să le rateze pe celelalte 2. Și să știți că emoții eu nu am că se ratează riscurile, fiindcă de cele mai multe ori organizațiile cu care lucrăm noi au departamente de risc beton, Mhm. au acoperit tot felul de riscuri. Mai degrabă s-ar putea să nu vadă anumite oportunități, anumite direcții de pivotare. Încă o remarcă aici. La organizațiile la care mergem, multe dintre ele deja lucrează cu scenarii. Adică nu am venit noi să le aducem lumina. Conceptul. Mhm. Da, însă mulți se opresc la worst case, best case scenariu. Ok. Ceea ce nu e rău, adică e bine că facem și bucata asta, însă, din nou, dacă am întrebat pe oricare dintre oameni dacă lumea va fi mai rea sau mai bună, majoritatea o să zică, păi, depinde, da? Lucrurile nu sunt chiar atât în extremă. Și atunci venim cu recomandarea, ok, dacă am merge beyond worst case, best case, hai să ne gândim la alte posibilități care ar putea apărea, așa ajungem la un număr optim de 4 scenarii și sunt diferite metodologii care te ajută să le construiești pe acestea 4. Adică nu pornești neapărat de la o foaie albă. Și pot să vă dau câteva exemple despre care se pot găsi informații pe net. Acum nu zic că sunt chiar o rețetă, o iei și o pui și faci pe domeniul tău, dar e un bun punct de pornire, da? În direcția asta de cum construiesc 4 posibile scenarii de viitor. Ok. Acum, ne-ai ajutat să înțelegem și de ce o facem și practic de ce o facem e ca să imaginăm, să ne întâlnim cu aceste potențiale viitoruri înainte ca ele să vină peste noi și cum mintea noastră știm că are nevoie de claritate, ideal de certitudine, da? Mai greu cu certitudinea. Mai greu. Uite, aici mi se pare foarte fain. Așa, te rog. Asta de claritate. Deci claritate, adică claritatea trebuie să vină înaintea certitudinii. Eu știu Mhm. că avem nevoie de certitudine și că ne place să ne zică cineva O să fie așa. cum va fi, chiar dacă de multe ori și noi știm că nu va fi neapărat așa. Da. Cred că ar trebui să încercăm să ne obișnuim mai mult cu disconfortul, dacă vrei, incertitudinii și să ochim claritatea. Adică să ne dorim mai degrabă claritate și nu certitudinea. Din nou, mă scuzați așa, poate eu sunt și un pic biased, știi, că aud în media destul de des chestia asta, că știu ei sigur cum o să fie toamna lui 2026, da? Mhm. Sau știu ei sigur că oamenii o să se întoarcă la birouri sau că, nu știu, nu o să se întoarcă. Cred că e important să ne dezvoltăm
sau să ne creștem acceptanța asta a gândirii în alternative, chiar dacă poate ne-ar plăcea mai mult un viitor și e normal să avem un viitor preferat, dar pregătirea asta în a ne gândi, da, dacă ar fi așa, dar ce ar mai putea fi posibil, s-ar putea, cel puțin pe termen lung, să ne aducă reziliența de care zicea Luciana și confortul ăsta că nu mă ia chiar prin surprindere. Am trecut printr-o parte din lucrurile astea, adică nu intru în friz, Mhm. reușesc să acționez. Alt termen de care am auzit în contextul a ce lucrezi tu este ăsta de mega trenduri și vreau Mhm. să te invit să ne-l definești un pic și pe ăsta și să ne zici cum sunt diferite de trenduri pur și simplu. Înainte de a ajunge în a construi scenarii, să zicem, pentru o industrie sau pentru, nu știu, un domeniu anume, noi trebuie să ne uităm ce se schimbă, da, în domeniul ăla sau în domeniile adiacente. Acum, ca o paranteză, să știți, când ne uităm ce se schimbă, de foarte multe ori iese și ce nu se schimbă și asta e foarte important, da? Să știi care sunt totuși lucrurile pe care le iei mai departe. Ei, când ne uităm la ce se schimbă, scopul meu, da, personal și a nostru la Future Station este să prindem cumva schimbarea asta într-un stadiu mult mai emergent. Dacă ajunge să fie așa adoptată de marea majoritate a organizațiilor sau să devină cumva mai mainstream, deja nu poți să acționezi reactiv, da? Nu proactiv. Ei, ce mă interesează pe mine este să duc organizațiile și profesioniștii în zona asta mai proactivă. Ei, ca să-i duc în zona mai proactivă, noi căutăm bucăți mici, dacă vreți, semințe de schimbare așa mai pe margini, da? Mm. Adică cumva mai în fașă. De exemplu, eu scanez tot ce înseamnă baze de date de patenturi, ne uităm la tot ce înseamnă gadgeturi noi, tehnologii noi, la tot ce înseamnă, nu știu, modele de consum sau de a ajunge la clienți care schimbă cumva paradigma, la ce fac fondurile de investiții, la ce draft regulations sunt. Cumva lucruri care sunt așa în fașă, da? Sunt indicii că viitorul ar putea să fie diferit. Ei, bucățile astea mici de care vă povestesc, ei, la un moment dat, când așa vă imaginați pe o foaie albă, cumva se adună mai multe într-un loc, Da. ai impresia că e un tipar acolo, încerci să înțelegi care e firul roșu care arată schimbarea asta, ce se schimbă de la A la B, adică la ce trebuie să ne uităm. Ei, schimbarea asta e ceea ce am putea să denumim un trend. Da? Un trend ar trebui să aibă o indicație despre cum arată un lucru în viitor, dar musai trebuie să ai niște semințe din prezent, da? Că altfel e science fiction și Asimov și lucruri pe care Mhm. companiile nu o să pună Mhm. bani. Da, deci trebuie să arăți concret. Mhm. Eu cred că asta, de exemplu, apreciază mult din clienții pe care îi avem noi, care ei și-ar permite să-și ia și alte agenții sau alte organizații, poate inclusiv internaționale, care dau trenduri și așa mai departe, cred că apreciază la noi bucata asta în care focusul nu e pe trend, pe el, ci pe a arăta semnale concrete, manifestări concrete ale acelui trend. Și o altă chestie foarte importantă aici când arăți astfel de lucruri sau când te uiți la astfel de semnale este să nu te uiți doar în domeniul tău sau doar în industria ta. Că de cele mai multe ori inovația o să vină dintr-un alt domeniu. Astfel că noi când căutăm trendurile, căutăm aceste schimbări, acoperim o plajă mai largă decât industria din care e clientul. Putem să intrăm în multe detalii aici, că dacă e cineva dintr-o industrie reglementată, te uiți diferit ca și procentaj, dar în mare ideea rămâne în general valabilă, da? Nu ne uităm doar într-un anumit domeniu, ne uităm mai larg ca să înțelegem care e schimbare. Ei, trendul ăsta este o schimbare vizibilă, dar pe un termen, dacă vrei, scurt, mediu, nu știu, până la 5 ani. Dacă vorbim de, nu știu, partea cu remote work, să zic. Mhm. Pe când megatrendul e o forță globală, da, la nivel de societate. Vorbim de durată mult mai lungă, poate 10, 20, nu știu, 30 de ani. Megatrendul schimbă sisteme, da, îmbătrânirea populației, urbanizarea, digitalizarea, tranziția verde. Astea sunt megatrenduri, da? Trendurile pot să vin și pleacă, megatrendurile sunt aici să rămână cumva și să rescrie regulile jocului. Ok. Și uite, pentru cei care ne ascultă, care sunt din experiența ta de până acum megatrendurile care vezi că vor redefini munca în următorii 10-15 ani? O să încep cu o remarcă aici. Din lucru cu clienții, ce observ este că Da.
Când construim împreună un radar, da, că mie îmi place asta să ne organizăm, da, construim un radar în care punem toate trendurile sau semnalele sau mega trendurile cumva pe un framework în care putem să urmărim, să comunicăm în organizație mai larg pe baza lui. Ei, când îl construim, bucățica aia sau, nu știu, imaginați așa, coloana care este despre tehnologie, să știți că se umple prima. Așa, ne imaginam. Da, și de la ei și de la noi. Da, că toată Mhm. lumea pune ce e legat, că se schimbă, că e AI, că e orice e tehnologie, să zic, la modă. E clar că anxietatea e destul de mare, schimbările sunt foarte mari și poate e absolut normal că bucățica asta de tehnologie se umple. Deci e clar că bucata de tehnologie și în zilele noastre specific tot ce ține de AI și automatizare o să-ți apară ca megatrenduri. Cred că nu există prezentare despre viitor în care nu ți apare și bucata asta. Și aici sunt niște chestii specifice, da? Că vorbim acum de toată partea de human augmentation, adică tehnologie care îți dă așa a treia mână. Știi, pe lângă ce le ai tu pe cele două, îți mai dă una că te ajută să-ți amplifice rolurile pe care tu le ai. Și dacă e să ne gândim, nu știu, și pe vremuri când lumea folosea săgețile ca să vâneze sau nu știu, că am început să-mi pun ochelari că nu mai vedeam bine, era tot o amplificare a lorurilor Mhm. mele, numai că acum, să zic, o face AI. Însă, pe lângă toată bucata asta de tehnologie și pe lângă cele menționate, clar mai sunt și altele, e foarte, foarte important să ne uităm și la alte megatendințe. De exemplu, tot ce ține de social, da? De schimbările demografice, de îmbătrânirea populației, de ceea ce numim silver economy, da? Economia celor seniori, de ceea ce numim și economy, economia femeilor, da? De ceea ce numim, nu știu, noile valori ale generației Z. Adică m-aș uita un pic și în zona asta. Ce recomand este folosirea unui framework sau măcar ca reminder mental. Așa. STEEP se numește, da? STEEP, care vine așa: social, technological, economical, environmental și political cu regulations și așa mai departe. Deci social, tech, economic, environmental. Environmental și de la politics, regulations, laws, Aha, aha, chestii mai aha. instituționale, să zic. Ok. Ei, când mă uit ca și profesionist sau ca și organizație la ce se schimbă în domeniul meu, după ce mi-am umplut căsuța aia sau poate Excel-ul ăla, da, poate am 5 coloane în Excel, mi-am umplut Excel-ul ăla cu T și am pus la technology tot ce văd eu că apar de la, nu știu, AI, automatizare, digital twin, blended realities și orice alte lucruri, vă rog eu focus mare și pe celelalte 4. Fiindcă s-ar putea să ratăm niște lucruri care dau niște schimbări de sisteme foarte relevante. Deci, cum ziceam, la social, partea asta cu schimbările demografice, cu Gen Z, la partea de environmental, tot ce înseamnă de green skills, da, ce observăm, mai ales dacă ne uităm la ultimul raport de la LinkedIn, cresc cerințele pe green skills, dar nu numai în joburile care sunt cu sustenabilitate în titlu, da, dar și în altele. Și atunci e important să ne uităm în partea asta, plus că e un domeniu de viitor. M-aș uita și la partea de economic, da, apar noi modele de business. Vedem tot ce înseamnă, nu știu, on demand, platform work, noi modele de cultură organizaționale. M-aș uita la partea de ce noi regulations sunt în discuție pe domeniul meu. Deci, cumva aș încerca să acopăr un spectru mult mai larg. Specific pe piața muncii, ce vorbeam noi doi și mai devreme, dar și cu alte ocazii, m-aș uita și pe partea aceasta de fragmentare, dacă vrei, a carierei. Așa. Și vorbeam noi dar tot mai mulți profesioniști lucrează fracțional. Personal, dacă e să mă întreb, eu nu consider că suntem în România la o masă critică. Adică eu cred că e încă o nișă, dar o nișă care crește. Da, hai să le explicăm oamenilor ce e lucrul ăsta fracțional sau în ce constă, cum funcționează el, că nu știu câte persoane au auzit de el până acum. Da. Deci prima oară cred că am citit de conceptul ăsta de fractional executives, cred că sunt, să zic, ar fi vreo 3 ani, poate așa că după ce se începea să termină pandemia. Ok. Și pornea de la ideea că sunt destul de mulți profesioniști care nu-și mai doresc o relație pe termen lung și 9 to 5 cu un angajator, însă ei au suficient de multă expertiză, know-how, ca să dea mai departe unor organizații, dar nu vor să mai dea numai uneia. Și astfel s-au decis să dea, nu știu, poate la 2 organizații sau la 3.
și au niște roluri fracționale. Imaginează-ți un Chief Marketing Officer care a lucrat într-un corporate, bugete mari, proiecte foarte faine, dar care din diferite motivații, că sunt, nu știu, personale, poate vrea mai mult timp sau vrea mai multă flexibilitate sau poate vrea pur și simplu să-și diversifice veniturile, să zic, alege să se ducă fractional Chief Marketing Officer la o companie mai mică, care clar nu și-ar permite să plătească un astfel de om full-time, dar și-ar dori genul ăsta de expertiză ca să poată să crească, să-i facă niște sisteme interne, să-l aducă la un growth level. Și cealaltă parte din timp, nu știu, poate se duce la un startup care, din nou, poate nu are venitul să acopere bucata relevantă, dar poate există un alt tipologie de remunerație, nu știu, un share sau alte tipuri de discuții. Ei, bucata asta de fractional trebuie foarte bine diferențiată și, mă rog, sunt articole care poate explică mai bine decât mine partea asta, de tot ce înseamnă, nu știu, consultant sau interim. Nu sunt nici consultanți, nici interim. Adică pentru ei e destul de clară bucata asta de fractional. În general au, nu știu, poate 2, 3 clienți. Din ce am văzut eu în practică, îți spun că știu și oameni în România care fac chestia asta și care intră destul de adânc într-o problemă, da? Adică nu doar consultă, uite, ăsta e framework-ul și vedeți voi ce faceți cu el, ci intră și în partea asta, dacă vrei, mai executivă, însă aleg să își facă un portofoliu de joburi simultane, nu numai un singur job, da? Nu numai un singur angajator. Și e un alt semnal legat de ideea aceasta că career path-ul nostru nu mai e liniar, știi? Adică are diferite pivoturi. Dacă îmi permiteți, vă împărtășesc așa și personal, știi? Chiar sunt curios și vreau să te întreb, da. Da, ai zis la începutul discuției că am început cu partea asta de finance. Păi, uite, povestea mea e cam așa. Am făcut ASEO, am făcut dreptul și am făcut un master în audit în instituții financiar-bancare. Deci eu credeam că pentru mine direcția e destul de clară, da? Adică eu le aveam așa destul de bine în mintea mea, mă duc și lucrez într-un Big Four, după aia m-am dus, am fost expat în afară, am zis că ok, pun și bucata asta de internațional, mă apuc de un MBA, deja vedeam foarte clar unde se duc lucrurile pe traiectoria asta. Acum vreo 12 ani am aflat de Foresight și, cum ziceai și tu la început, a trebuit să mă întorc înapoi la școală și a trebuit să Da. reînvăț anumite lucruri sau să dobândesc niște skill-uri noi. Și de ce vă spun lucrul ăsta este fiindcă eu cred că anxietatea pe care, nu știu, poate mama mea sau nu știu dacă e anxietate sau e pur și simplu neînțelegerea a ceea ce fac eu acum, că e clar că nu prea înțelege cu ce mă ocup, ca să nu mai zic că mămaie mereu îmi zice de ce nu fac un job serios. Imaginez. Exact. Cred că o să o avem din ce în ce mai des, da? Adică cred că inclusiv următoarele generații, eu mă gândesc și la copiii mei, o să aibă diferite roluri, o să-și creeze poate diferite roluri sau un career path clar mult mai puțin linear față de cum am avut-o noi sau nu mai zic părinții noștri. Nu știu, ai mei au terminat o facultate, nu mai zic că au avut un singur angajator, dar au lucrat într-un domeniu tot restul vieții. Ce observăm noi acum e că se fragmentează cariera. Deci, revenind la întrebarea ta inițială, mi se pare că asta e un mega tendință de care ar trebui să ținem cont. Vreau să te întreb ceva aplicat aici. Lucrul ăsta îl vezi posibil sau pare să fie posibil pentru orice fel de carieră sau sunt unele la care merge, altele la care nu prea? Ah, știi care e răspunsul standard la un consultant, nu? Depinde. It depends. Da. Depinde, dar și apoi trimitem factura. Cum să zic, cred că unele sunt mai predispuse ca altele, dar cu vârsta eu am ajuns să evit să spun că la unele nu o să se întâmple deloc și la altele mai puțin, fiindcă, uite, o altă discuție așa de sezon, să zic. Eu știu destul de mulți oameni care, nu știu, acum 4 ani de zile spuneau că o să vină AI-ul, dar AI-ul nu o să facă decât chestii super repetitive. Ce e creativ o să rămână numai la noi, la oameni. AI-ul nu o să poată să facă. Și uite, acum, nu știu, Invers. realitatea ne arată diferit. De asta zice, eu consider că și pe fractional. E clar că sunt domenii și industrii mult mai dispuse și natura business-ului lor îți permite mult mai mult să ai genul ăsta de muncă fragmentată și o să există să zic, o predilecție în direcția asta și mai cred și că nu e neapărat pentru toată lumea. Bucata asta de fragmentare a carierei vine și cu un
spirit antreprenorial mult mai crescut, da? Fiindcă tu trebuie să-ți găsești. Știu că sunt doar 2-3 joburi, dar trebuie să ți le găsești și pe alea, da? Să ți le menții. Nu știu, trebuie să știi să ții contabilitatea sau să-ți găsești pe cineva să facă lucrul ăsta. Adică vine și cu alte tipuri de skill-uri pe care trebuie să le dobândești. Și nu cred neapărat că în viitorul următorilor 5-10 ani o să lucreze toată lumea fragmentat. De asta am zis că cred că e o nișă, dar o nișă care crește. Eu ți-am zis când citeam prima oară de subiectul ăsta, mă uitasem pe cifre pe LinkedIn, erau vreo 60.000 de oameni care își puneau fractional în titlu. Ok. Acum sunt peste 100.000, numărasem noi ca și făcusem așa un average în echipă, cam 10.000 în fiecare lună. Plus că poți să găsești oameni în România, da? Sunt cu sutele în România care și-au pus și i-am și cunoscut, și cunosc pe unii dintre ei care au bucata asta de fractional. Aș zice că e ceva care merită urmărit și adoptat, dar într-un context potrivit, da? Adică nu cred că e pentru toată lumea. Ok. Diana, aici dacă ne uităm la mega trenduri sau dacă ne uităm la o perioadă mai lungă de timp, din datele și simulările pe care le-ați făcut voi până acum, crezi însă că pe termen lung, adică următorii 20-30 de ani, că ai vorbit și de generația copiilor noștri, o să mai existe opțiunea de a nu avea munca asta fracționată? Cumva, din cum ai pus întrebarea, reiese și răspunsul meu, eu cred că o să crească bucata asta de fragmentare. Acum nu pot să-mi dau seama în ce procente, dar dacă e să ne uităm la ce valori aduce noua generație și cât de mult pun accent pe flexibilitate versus securitatea pe care și-o doreau, nu știu, generațiile precedente, cred că o să vedem din ce în ce mai multe modele care au flexibilitate embedded. Că e fractional sau că se va numi altfel sau că, nu știu, o să ne facă AI-ul alocare de ce profesii, joburi, proiecte putem să luăm. Cred că există diferite variante, dar eu o văd doar ca o temă care va rămâne. Mhm. Curiozitatea mea era dacă tendința asta e ceva ce vezi ca fiind ghidat de nevoia generațiilor ce vin de autonomie mai multă sau e mai degrabă ceva ce e ghidat de nevoia pieței de a reorganiza modul în care se muncește și în care se obține profit? Cred că poate fi ghidată de ambele în funcție de domeniu și dacă cele două menționate de tine ar fi lucrurile care împing înainte, cred că există și niște chestii care ar putea să ne mai țină pe loc sau să ne împingă înapoi și anume partea asta de reglementare. Fiindcă dacă nu se creează un context cadru în care lucrurile acestea să funcționeze Mhm. într-un mod sustenabil la lung, cumva oamenii o să fie forțați spre o anumită direcție sau alta. Adică uite-te în toată zona asta de platform economy, de la Uber la delivery, da, atâta timp când nu există și legislație care să Mhm. se asigure că creează framework-ul relevant, o să ducă la anumite comportamente. Vorbim cumva de același profil, dar la un nivel de senioritate un pic mai mare. Mhm. Te întreb și pentru că tu ai venit cu exemplu celor care sunt în poziții de executives și acum ai completat și cu exemplul ăsta al muncilor precum livrarea de mâncare, curierea și așa mai departe. În 2024, noi aveam în România 250.000 de oameni estimat care deja muncesc două joburi, dar care nu muncesc două joburi pentru că vor ei mai multă autonomie, ci pentru că au ajuns în punctul în care un singur job nu mai plătește destul de bine cât să poată să trăiască. Și acolo sunt curioasă cum anume tendința asta de fractional work se traduce în îmi obțin mai multă autonomie pentru că lucrez pe mai multe proiecte în același timp sau ajung să fac fractional work pentru că un singur job nu mai poate să mai asigure un nivel de trai decent. Da, de asta ziceam că bucata asta de fractional apare din diferite considerente. E clar că la zona asta, să zic, de blue workers sau la exemple date de tine, e posibil ca aspectele financiare să fie cele care conduc, dar nu mereu. Și la partea asta de senior, dacă e să ne urcăm pe piramida lui Maslow, poate sunt alte tipologii de nevoi. Însă, indiferent de care din aceste nevoi vor apărea, cred că contextul de portfolio careers, ideea aceasta de a avea profesii sau niște career paths care au
mult mai multă flexibilitate și permit bucata fracțională, o să vedem din ce în ce mai des și ce mai observ este că și la nivel de organizații a început să apară mai multă deschidere. Acum gândiți-vă și voi la, nu știu, corporațiile pe care le știți foarte bine, dacă acum 5 ani de zile ar fi lucrat vreuna dintre ele cu un fractional pe orice tipologie de rol, acum aș zice că, mai ales după pandemie, au devenit unele dintre ele mult mai deschise la o astfel de abordare. Mhm, mhm. Ok. Am vorbit de moduri de lucru. Acum vreau să te întreb ceva ce poate că e și mai util oamenilor care ne ascultă. Mhm, Tot apare la World Economic Forum în fiecare an lista asta cu abilități sau skill-uri pentru viitor, skills of the future. Tu când te uiți în viitor, dar nu pun an, doi, ci când te uiți în perspectivă așa, mai mhm. pe termen mediu-lung, care ți se pare că sunt abilitățile pe care ar trebui să le antrenăm fiecare dintre noi ca să rămânem relevanți în viitor? Să știi că e greu să mă limitez la 2, 3, dar o să-ți spun așa câteva pe care le consider mai prioritare. Fără număr. Da, fără Spune-ne număr. Exact. câte. Noi am făcut o analiză, am luat toate rapoartele astea recente, de la World Economic Forum până la multe altele care mi s-au părut că sunt de la niște instituții solide și am făcut așa un inventar de vreo, cred că vreo 20-30. O să menționez câteva care mi se par mie critice. Așa, Și încep cu gândirea critică. Da, cap de listă. cred că e să fie din ce în ce mai relevant, să poți să deosebești tot ce e artificial de tot ce e natural, dacă vrei, și să poți să știi ce tipologii de întrebări să pui sau să-ți pui, apropo de tot lucru cu AI-ul și că ne face ChatGPT munca, deci partea asta de gândire critică. Pe de altă parte, consider în continuare că trebuie să ne dezvoltăm sau să ne împrietenim cu tehnologia, adică cred că cumva oricât de mult ne-am opune, să zicem că am vrea să ne opunem, nu cred că o să țină de fiecare dintre noi evoluția de altfel exponențială. Deci colaborarea asta cu AI-ul, befriending the machines și a înțelege unde poți să folosești ca să-ți augmentezi, cred că va fi foarte relevant. Aș mai adăuga ceva aici care, nu știu dacă e spus chiar așa cu subiect și predicat în raportul de la World Economic Forum, dar cred că bucata asta de imaginație, creativitate este foarte relevantă. Personal consider că suntem sau trecem printr-o criză de imaginație. Ok. Asta raportat și la ce vedem la nivel de democrație politică și așa mai departe. Și e mare păcat, fiindcă lucrurile pe care nu ne le imaginăm, nu o să reușim să le construim sau să le facem în realitate. Și cred că e ceva ce trebuie să nurture așa la fiecare dintre noi, la copiii noștri, să le creăm contextele astea în care își imaginează cât mai mult și își folosesc creativitatea, fiindcă cred că va fi un mare diferențiator față de tehnologie în viitor. Legat de asta și toată bucata asta de storytelling, digital storytelling, la fel, e foarte relevantă. Aș mai menționa că o să conteze foarte mult și cât de buni suntem ca team players, Ok. cât de bine știm să relaționăm așa unul cu altul și mă refer unul cu altul atât human to human, dar poate și human to machines, știi? Apropo de piața muncii, mă tot gândesc când o să vedem, știi, un HR care până acum făcea human resources, dar acum o să trebuiască să facă și human și Human machines machinery. resources. Mhm. Adică din perspectiva asta, știi, de colaborare, cumva, cred că o să fie foarte relevant și apoi, na, nu știu, poți să intrăm și în chestii mai specifice. Cred că, toată partea asta de, nu știu, skill-uri verzi, da, Ce înseamnă asta? tot ce ține de a construi, o practică, un business durabil. Și aici când zic durabil, nu mă refer la faptul că trebuie să știm tot să plantăm copaci sau să, nu știu, calculăm amprenta de CO2, dar, să gândim pe termen lung. Ok. Da? Și cumva să reușim să aducem în practica noastră sau în business-ul nostru și componenta asta care ține de mediu, care ține de comunitate, care ține de governance, da? Cum luăm decizii, astfel încât să fie sustenabile pe termen lung. Pot să mai adaug aici o competență dacă vrei, Te rog. așa, normal un pic biased, pot să zic, dar UNESCO numește Futures Literacy, Așa. competența necesară pentru secolul 21. Și ce înseamnă asta e de fapt abilitatea asta de a înțelege
viitorul și de a înțelege cum îți impactează prezentul. De ce spun asta e fiindcă și noi când facem scenarii, dar eu nu fac scenarii cu scopul de a-i duce pe oameni în viitor și de a-i lăsa acolo, da, sau a face noi niște SF-uri, ci ba din contră, ei cu imaginile acelea pe care și le-au făcut să se întoarcă în prezent. Și să ia decizii mai bune. Exact, să ia decizii mai bune astăzi, da? Mhm. V-au plăcut anumite scenarii, anumite imagini. Ok, ce trebuie să începem să facem astăzi, știi, pe reverse engineering, așa, ca să ajungem cât mai aproape de acel viitor. Nu v-a plăcut, celălalt vă dă dureri la stomac sau modelul vostru de business nu mai e relevant sau, nu știu, voi ca și profesioniști, jobul vostru nu mai e relevant. Ok, hai să începem să facem ceva astăzi, astfel încât să stăm cât mai departe de acel viitor. Deci cam de aici vine Futures Literacy, Mhm. care, cum zice UNESCO, e foarte mult ancorat în imaginație. Și era o analogie foarte interesantă că la un moment dat Einstein zicea că să știți că sunt situații, mai ales în criză, când imaginația e mai importantă ca și cunoașterea. Fiindcă cunoașterea e foarte mult despre prezent, da, dar imaginația te ajută să treci un pic mai departe așa de constrângerile prezentului și de ceea ce știi, să te pună să te gândești, ok, care sunt lucrurile pe care nu le știu și care ar putea să fie parte în realitate sau pe care aș putea să le construiesc. Da, fiindcă, din nou revenind la bucata inițială, că spuneai tu că am o relație aparte cu viitorul, cred că relația noastră cu viitorul e determinată și de relația noastră cu schimbarea. Știi, cât de rezistenți suntem la schimbare sau cât de mult realizăm că schimbarea nu e doar ceva ce vine spre noi și ok, vreau să anticipez, să înțeleg trendul, dar e și ceva ce poate să pornească de la noi. Mai ales dacă ești market leader, da? Sau dacă ești tu foarte șmecher pe ce faci tu ca și profesie. Adică și tu poți să ajuți la crearea unui anumit scenariu care ți-a plăcut. Uite, în completarea discuției despre competențe sau despre abilități, mi se pare că ce zici acum îmi ridic o minge utilă la fileu. Vezi vreo modificare de mindset sau de modele mentale relevantă pentru oamenii care vor să se pregătească pentru munca asta din viitor și te întreb în contextul ăsta în care, de pildă ce spui tu, să începi să preiei controlul schimbării pe care urmează să o trăiești în loc de a aștepta să ți se întâmple, e mai puțin despre competențe, e mai mult despre cum te uiți la lucruri. Mindset. Da, și sunt curios ce modele mentale sau ce trăsături din registrul ăsta de mindset ți se par importante. De pildă, curiozitatea pare să fie ceva care contează mult din ce ne-ai spus, dar ce altceva? Curiozitatea, toată discuția asta cu antifragilitatea, știi, adică nu doar să reziști la anumite greutăți, șocuri, știi, dar pur și simplu să te dezvolți cumva așa prin ele. Dar mai e o chestie aici pe care vreau să o menționez, știi, apropo de mindset, ca să setăm un pic contextul. Așa. Că noi suntem ce suntem, da, și trăim în România și asta ne ocupă tot timpul și trebuie să știm un pic și de unde pornim. Dacă e să ne uităm în analiza lui Hofstede, pe care sunt sigură că o vă referențiați și voi de foarte multe ori, noi ca și nație, față de alte nații, avem un scor destul de mare la bucata aia de uncertainty avoidance. Cred că cel mai mare, 91. Suntem obsedați să avem claritate, să avem certitudine, nu claritate. Exact, deci ne place mai puțin cu incertitudinea și din păcate incertitudinea asta e cam constanta zilei. Mhm. Și dacă e să ne uităm, nu știu, am citisem recent un interviu cu director de la IMF, de la International Monetary Fund și asta zicea, că incertitudinea e cumva aici să rămână și get used to it. Până la urmă, ca și lider, tot trebuie să luăm decizii, nu putem să așteptăm să se clarifice apele, trebuie să mergem mai departe. Deci asta avem uncertainty avoidance destul de mare. Da. Aveam un scor relativ mediu la gândire pe termen lung. Înțeleg acum că profesorul Daniel David, actualul ministru, am citit un articol că a făcut o reactualizare cumva a analizei de la Hofstede și a mai scăzut iar și orientarea asta pe termen lung. A scăzut-o în sensul că nu prea avem orientare. Nu prea, da, adică că avem și mai puțină orientare pe termen lung. Ce spune e că nu prea avem. Și mai puțină decât în cercetarea originală. Da, Ok? exact, fiindcă cumva noile generații sunt și mai anxioase legate de viitor. Știi că, nu știu, apropo de ai mei, măcar ai mei au terminat o facultate, știau că o să prindă un job. Ei, nu știu neapărat ce le aduce viitorul și sistemul educațional nu îi pregătește neapărat în direcția asta și atunci, din păcate, nu văd beneficiile pe termen lung și când nu vezi beneficiile unui lucru pe termen lung, îți impactează cum
iei decizii azi și atunci involuntar tu o să gândești mult mai instant gratification și ce ai în mână nu-i minciună și nu o să te mai gândești tu, ok, dar cum ar putea să construiesc eu ceva care are sens și peste, nu știu, 3, 5, 10 ani. Deci e important să setăm contextul ăsta că definește cumva relația noastră cu viitorul. Mai mult ce pot să vă spun e că e un studiu, cred că de pe la ieri, de prin 2024, mă rog, sunt multiple și nu o să fie neapărat șocant, dar în care îi întreabă pe oameni în mâinile cui cred ei că stă viitorul și normal că printre primele poziții sunt în mâinile lui Dumnezeu și în mâinile liderilor politici, Da. dar pe mine m-a frapat să știți și cumva poziția următoare, fiindcă apare în mâinile generației următoare. Mm. Știi, adică mânuțele astea două ale noastre apar după toate cele enumerate de mine mai sus, ceea ce denotă faptul că noi avem un nivel de, ce numim noi în forță, agency, un nivel de empowerment sau de credință în forțele proprii relativ scăzut față de alte culturi. Adică sunt culturi în care educațional, Asta e particular României? da, Ce ne descrii? Ok. în care educațional tu ești cumva construit în direcția asta că viitorul e ceva ce poți să modelezi, se pare că din contră noi suntem mai degrabă construiți pe direcția că viitorul e ceva ce ni se întâmplă și deal with that Mhm. și mai degrabă pe o notă de-asta fatalistă și fără prea mult optimism. Mai e o cercetare pe care vă recomand să o aveți în vedere pe aspectul ăsta. Am citit recent de ea, făcută de la Universitatea de Vest din Timișoara, care au analizat manualele școlare dinainte de 90 și cele după 90, Așa, foarte interesant. Ia să da? vedem. Deci dinainte de Revoluție și cele după. Și cele după sunt mai pesimiste ca celelalte. Hmm. Deci după Revoluție, Da. da, când teoretic ca și țară am avut o dezvoltare foarte bună, manualele școlare din analiza lor reiese că sunt mai pesimiste. Deci, revenind la întrebarea ta de Mhm. mindset, Mhm. aș enunța așa 5 principii pe care le folosesc și le povestesc și eu și, mă rog, le dezvolt când lucrăm cu echipele pe zona asta de training și relația lor cu viitorul și anxietate și așa mai departe. Aș porni de la ideea asta că viitorul e ceva ce ține și de noi. Da, adică eu cred că fatalismul, dacă ne-a salvat, nu o să ne mai salveze de acum încolo, dacă ne-a Ok. salvat vreodată și cred că e important să realizăm că, ok, viitorul nu e scris încă, nu trebuie să punem presiune pe noi acum că o să facem noi pace mondială sau că o salvăm noi toate balenele, însă în comunitatea din care facem parte, în echipa din care facem parte, legat de, nu știu, viitorul meu personal, profesional, trebuie să realizăm că și noi avem ceva de spus. Dar poate să fie lucruri minore de la faptul că, nu știu, mă fac președinte la scara de bloc, dacă vreau să schimb ceva sau alte acțiuni pe care pot să le iau în sensul ăsta, dar cred că ajută să ne formăm acest mindset în care știu că se folosește des cuvântul ăsta, dar în care suntem creatori de viitor, nu doar simpli pasageri, da? Mhm. Ok. Pur și simplu în care intrăm un pic mai mult în teren, măcar pe bucățica care ține de noi. Alt principiu pe care insist foarte mult și povesteam cu Luciana mai devreme, e ideea asta, trebuie să ne uităm la viitor din perspectiva a multiple posibilități. Viitorurile astea, care, din păcate, în limba română, dacă ne uităm în text, e arhaism, așa de antagonic, știi, să ai un cuvânt care e de fapt despre viitor și e un arhaism, dar să încercăm să descriem multiple alternative și e un exercițiu pe care îl recomand fiecăruia dintre voi atunci când, nu știu, trebuie să iau o decizie pe termen mediu și lung. Ok, te-ai gândit la o anumită soluție, forțează-te să te mai gândești la 3 alte alternative. Măcar așa ca exercițiu mental, da? Nu știu, scrie-le pe foaie. Ei, să intre în thinking, în poate chiar un default thinking, așa, ideea aceasta că mă gândesc la mai multe alternative posibile atunci când, nu știu, am o decizie de luat pe termen lung și puteți să vă opriți la 4. Da? Adică nu trebuie să o dăm iar să fie prea mult, dar atunci când contextul o cere, e important să avem gândirea aceasta în multiple alternative. Un al treilea principiu, oarecum legat de precedentul, Da. aș vrea să nu pornim de la premisa că, indiferent cât de bine știți domeniul vostru, da, sau cât de bine știți o anumită piață, să nu porniți de la premisa că puteți să ghiciți viitorul prea ușor. Adică, din nou, experiența mea a arătat că pe termen mediu, scurt,
Poți să faci un forecast cinstit, da, într-un Excel, and it does the work. Nu trebuie să faci scenarii complicate cu ce facem noi și așa mai departe. Deci, pe un anumit interval de timp, normal și în funcție de cum e industria sau domeniul tău, poți să faci o extrapolare a zilei de astăzi, da? Care e o extrapolare mai mult sau mai puțin lineară. Însă, dacă gândim pe un termen mediu și lung, hai să pornim de la premisa că nu putem să prezicem exact cum va fi. Fiindcă dacă ne asumăm mindset-ul ăsta, principiul de l-am enumerat anterior o să ne fie mult mai ușor de pus în aplicare. Repet ce am spus, bucata asta de forecast poate să conviețuiască foarte bine cu bucata de foresight, da? Facem forecast pe termen scurt, mediu și foresight pe termen mediu și lung, dacă vrei. Nu e foresight un panaceu universal pentru toate, mai depinde un pic și de contextul de industrie și de domeniu, dar pot să conviețuiască. Dar pentru termen lung, hai să ne oprim în a ghici și a ști exact cum va fi, mai degrabă hai să ne pregătim. Ok. Al patrulea principiu. Viitorul ăsta nu e scris. Da, am zis așa, uite, ne uităm pe un perete alb, cam așa e. Da, ok, nu o să putem să scriem noi pe tot. Poate să scriem doar niște pixeli din el. Dar fiindcă nu e scris și încă e alb, e sursa noastră de imaginație. Da, fiindcă nu știm cum e încă. Imaginați-vă alb inițial, faceți o pauză și apoi gândiți-vă că puteți să vă folosiți imaginația, să vă gândiți cum ar putea fi, Ok. în ce direcție s-ar putea duce. Deci viitorul e sursa noastră de imaginație și ar fi păcat ca în planurile pe care vi le faceți la nivel de strategie de organizație, de echipă, la nivel personal, să nu țineți cont și de faptul că imaginația asta nu e neapărat o joacă de copii. Știi că de multe ori zicem, băi, noi suntem adulți, serios, sunt lideri, suntem, avem dita mai funcțiile. Așa zic oamenii? Exact, Mhm. nu ne punem noi acum să ne imaginăm, știi, că asta fac cei mici. Știi, și am mai multe foresight board games dintre astea, serious games, să zic, pe care, mă rog, le folosesc mai puțin în workshop-uri, dar le-am folosit la cursurile de la business, da, cu adulți, oameni care lucrează în corporații și în același timp, nu știu, poți să le folosești și cu tineri într-un liceu sau cu copiii mei de acasă. Așa. Și acum ce o să vă întreb pe voi e un truism, dar care dintre aceste două grupe credeți voi? Păi, copii, evident. Da, deci e absolut normal, dar și noi toți știm asta, știi, fiindcă nu au constrângerile Mhm. pe care noi ne le impunem și își lasă fluul ăsta liber să-și imagineze. Acum, mă înțelegeți greșit, că eu nu vreau să stăm toată ziua să ne imaginăm cai verzi pe pereți, că mie îmi place pragmatismul ăsta. Cred că în anumite contexte în care, din nou, ne facem ciclurile astea strategice pe care oricum ne le facem sau în care, nu știu, poate simțim noi că ne-a crescut un pic anxietatea la nivel personal legat de unde s-ar duce profesia mea, haideți să ne permitem atunci în contextul ăla să aducem și bucata asta de imaginație, fiindcă s-ar putea să acopere niște arii pe care gândirea noastră nu le vede în momentul actual. E important de menționat aici și iar fac o paranteză până ajungem la principiul numărul 5, faptul că noi ca oameni încă gândim linear. Dar până cine știe ce o face, nu știu, Elon Musk zilele astea, dacă își revine și se ocupă din nou de tehnologie sau eu știu la ce mai lucrează, cine mai lucrează, dar în principiu să știți că noi gândim linear, adică lucrurile care vor evolua în viitor într-un mod linear, ca, nu știu, natalitatea sau alte aspecte, ei, alea ne e mai ușor să le prezicem. Da, clar. Avem un grad mai mare de certitudine, dacă merg așa în linie dreaptă, cam unde o să ajung. Ei, dacă vorbim de dezvoltări exponențiale, cum se povestește despre AI zilele astea și așa mai departe, ei, exponențialitatea asta este foarte diferită de modul în care noi gândim. Și nouă ne e foarte greu să prezicem exact exponențialitatea. Și aș vrea să ținem cont, așa, uitându-ne la mâinile noastre, da? Mâna, să zic, pe stânga, gândește-te că, uite, eu cu asta merg linear, ei, pe dreapta asta se duce exponențial. Mi-e foarte greu să prezic ce face mâna dreaptă. Mhm. Astfel că ce recomand este să luăm în calcul că o să poată să fie și alte disruption pe piața muncii specific, pe care nu ne le imaginăm astăzi și asta poți să o faci dacă creezi contextul ăsta explicit în care cumva lași loc unor posibilități. Da, eu vreau să te întreb ceva foarte concret aici. Și ok, și dacă fac asta, zic ok, nu pot să prezic tot, nici nu are sens să încerc, trebuie să las loc pentru necunoscut. Pentru o organizație, mă rog, poate să-și lase bugete, provizioane, chestii, dar pentru un individ a face loc pentru necunoscutul ăsta la modul concret, ce ar trebui să facă în baza principiului ăsta? La modul concret, ar trebui poate să investească în
anumite skill-uri și se uită de altele. Sau ar trebui poate să-și facă un radar personal în care monitorizează anumite lucruri care acum sunt așa incerte. Adică, din nou, când eu zic să le lăsăm așa la modul incert, nu înseamnă că, ok, o să-mi pun mâinile în sân și ia văd eu ce o să se întâmple. Că oricum e prea incert și nu mai am ce să mai fac. Mhm. Adică nu din aspectul ăsta, dar pur și simplu să plec de la premisa că sunt lucruri pe care nu le știu astăzi, Da. pot să mi le imaginez, o parte din ele cel puțin, și hai să vedem cum astea le-aș putea transforma în niște oportunități la nivel personal sau, mă rog, la nivel de organizație. Adică măcar o bucată de avantaj să-mi dau din perspectiva asta. De aici am pornit de la premisa asta că viitorul e sursa noastră de imaginație. Că el nefiind scris, măcar o bucată din ele sau bucăți din ele aș putea să-mi imaginez. Ok. Și hai să zic și ultimul 5 și terminăm ca să trecem și la alte întrebări. Ăsta 5 care e așa, poate e un pic mai filozofic, dacă vrei, dar eu cred că viitorul are nevoie de optimiști. Ăsta ar fi principiul meu numărul Așa. 5. Eu cred că, așa cum ziceam și mai devreme, ca și pesimist să-ți imaginezi așa toate lucrurile rele care ar putea să se întâmple, optimiștii ar putea să se gândească că, ok, ar putea să fie și mai rău decât atât. Și atunci, din perspectiva asta, mai ales în cultura noastră ca și țară, cred că ca la mâncare, așa, când pui un pic de mirodenie la sfârșit, cred că și în planurile noastre personale, organizaționale, strategice, trebuie să mai presărăm un pic de optimism din când în când. Fiindcă dacă nu ne imaginăm și niște viitoruri mai optimiste, nu o să putem să le creăm. Nu o să putem să le aducem la realitate. Și atunci, din nou, revin, bucata asta de optimism pentru mine e o relație importantă pe care încerc să o dezvolt înainte să intrăm într-un proces dintre ăsta strategic sau de inovație, fiindcă cred că asta o să-i ajute și în a își extinde orizontul de timp la care se uită ca și organizație sau ca și profesionist. Cred că asta o să-i și ajute să-și dea frâul liber imaginației când au contextul necesar. Deci asta zice că ar ajuta un pic de optimism în planurile noastre strategice. Bun. Mulțumim până aici. Vreau să mergem așa la ultima treime din conversație. Vreau să vorbim acum și mai personal un pic. Pe tine, la nivel personal, ce te provoacă și ce te preocupă cel mai mult când te gândești la viitorul muncii? Păi, în principiu, relevanța mea. Mhm. Deci eu aș vrea să mă Știu ce asigur zici. că rămân relevantă și în următorul orizont de Mhm. timp, da? Și, din nou, pornind de la povestea mea personală, dacă am lucrat în Big Four-uri și în toată partea asta de finance vreo 10 ani, acum de vreo 10 ani lucrez în bucata asta, știi, am întrebarea asta care îmi stă, what's next? Și nu, să nu mă înțelegeți greșit, nu în ideea când zicem what's next, în care trăim în viitor, că eu trăiesc foarte mult în prezent, dar în ideea asta în care vreau să-mi dezvolt ambidexteritatea, da? Cum mă asigur că exploatez prezentul la maxim, da? Trăiesc momentele mele la maxim, dar în același timp îmi creez într-un mod sistematic și cu intenție contexte în care mă uit și la viitor. Deci ambidexteritatea mi se pare foarte relevantă din punctul ăsta de vedere, da? Adică să mă asigur că reușesc să deprind, nu știu, îmi fac așa ca poate ca un audit de viitor al competențelor mele. Să investesc constant în ce ar putea să fie relevant și poate în același timp să reușesc să-mi dau seama și ce ar trebui să las în urmă. Sunt poate anumite lucruri care n-aș vrea să mă țină blocată sau anumite aspecte la care nu aș vrea să mai adaug resurse în ea. De exemplu, eu în ultima vreme am început să investesc de mult din perspectiva mea pe tot ce înseamnă partea asta de governance, da, de board members, am intrat în diferite organizații din punctul ăsta de vedere, care s-ar putea combina, să zic, cu profilul meu profesional. Într-un mod mai general, mă uit pe partea aceasta de competențe, mă uit pe diferite domenii care ar putea să fie mai relevante în viitor, îmi fac periodic, și când zic periodic nu înseamnă în fiecare lună, periodic o revizuire, dacă vrei, a scenariilor la care mă gândesc legat de domeniul meu sau de profesia mea, dar într-un mod constant fac partea asta de trend scanning, dacă vrei, de mă uit ce se Mhm. schimbă. Da, Mhm. ce se schimbă și m-ar putea impacta, ok, nu numai pe clienții mei, dar și pe mine personal. Și să știți că nu e un lucru atât de dificil, nu trebuie să folosiți platforme sofisticate sau cine știe ce tool folosim noi. Poate să fie un Excel, poate să fie un
slide de PowerPoint în care îmi pun acolo anumite elemente care văd că se schimbă și mă pun pe gânduri, îmi dau o anumită emoție. În general, schimbarea e asociată cu o emoție, da? Ori că e anxietate, ori că îți dă entuziasm, ori că, nu știu, te apucă frica sau intri în friz și așa mai departe. Și procesul ăsta de scanare, foarte mulți oameni care vorbesc, normal că oamenii sunt intelectuali și citesc despre inovații și știu foarte multe lucruri. Ce cred că merită adăugată la toată partea asta este bucata de abordare sistemică, dacă vrei, sau ca un ritual. Așa. Că e important să știi de inovație sau să știi ce se întâmplă nou în domeniul tău, nu doar așa din când în când sau reactiv sau când a venit vreo criză, știi? E important să ai un ritual. Da, am un student care, în urma unui curs împreună, și-a pus marțea. Marțea de la 12 la 2 și-a pus în calendar, viitor, Ok. da? Sau trenduri, nu știu ce a scris. Ei, și ăla este intervalul lui de timp în care deliberat, da, își alege să se uite pe aspecte care ar putea să impacteze viitorul industriei, business-ului lui sau a profesiei și așa mai departe. Da? A făcut-o cu o intenție specifică. Nu că nu o făcea și înainte, dar era mult mai sporadică, dacă vrei, și reactivă, nu proactivă. Și atunci, în intervalul acesta, scanează diferite surse care ar putea să-i aducă, să zic, schimbare. Un aspect foarte important aici de reținut e că, de exemplu, eu ce recomand? Dacă asculți, să zic, 5 podcasturi, dacă tot suntem noi la unul, Așa. dacă ascult 5 podcasturi, eu recomand ca maxim 2 să fie din domeniul tău. Cu celelalte 3, go wild. Da, nu știu, dă-te între alte domenii, poți să te duci în chestii mai, nu știu, de behavioral science, de alte aspecte care ar putea te ajute la flexibilizarea minții, da? Să te ducă în domenii mult mai divergente. La fel, cum menționa și mai devreme, nu te uita doar ce fac competitorii tăi din piață. Competitorii din piață pot să fie așa, nu știu, rule of thumb, plus minus 10% mai deștepți sau mai puțin deștepți, mai inovativi sau mai puțin inovativi. De cele mai multe ori disruption o să vină de alte industrii adiacente. Da? Deci look beyond your industry. Sunt anumite aspecte sau, dacă vrei, practici, ritualuri care ar putea să ajute la îmbunătățirea asta a unei culturi sau pur și simplu un obicei personal în a te uita la viitor din punctul ăsta de vedere. Dar mie îmi place bucata asta organizată. Da, uite, folosește un tool de bookmarking sau, uite, folosește un slide. Noi avem destul de multe resurse free pe partea asta, pe site, nu știu, și pentru AI tools free. Avem recomandări de platforme pe care le pot folosi. Specific pe piața muncii avem partea aia de Canvas, de care am povestit și cu tine, în care îi ghidăm așa într-un proces de hai să ne uităm care sunt tendințele, le recomandăm noi 4 scenarii pe care să le facă, apoi le dăm un inventar de future skills, în ideea de a aduce o oarecare structură a unui proces de proiectare a ta personală în viitor. Ok. Dar în mare revin la ce am spus la început, pe mine mă interesează să înțeleg ce se va cere în viitor și cum mă asigur că rămân și eu acolo. Așa ca și glumă, nu știu acum dacă vi se întâmplă vouă sau nu, dar mă mai uit pe joburi dintre astea pe LinkedIn și știți cum în partea aia de jos, acolo apare mereu așa ca cerință hygiene să știi Microsoft Office. Mm. Da, adică, nu știu, de la Excel la PowerPoint și acum, între noi fie vorba, sunt o groază AI-uri care pot să facă PowerPoint-urile, nici nu trebuie să mai știi că ți le fac ei dacă e nevoie. Dar uite, mereu stau să mă gândesc, știi, what's next? Știi, dacă am fi noi acum peste 10 ani, care ar fi o cerință hygiene pe care o vezi în LinkedIn? Ce o să apară în locul lui Microsoft Office? Ce trebuie să știi? Și atunci, dacă îți pui astfel de întrebări, zic eu, s-ar putea să te ajute să deprinzi, să zic, un avantaj competitiv. Nu știu, poate e vorba de AI literacy. I don't know. Da, din perspectiva asta. Mhm. Din cele pe care le-am vorbit. Canvas-ul de care ne vorbeai, unde îl găsesc oamenii dacă vor să îl acceseze? La noi pe site, pe Future Station, față de toate resursele pe care le-am menționat până acum, care alea sunt for free, Canvas-ul e de menționat că are un fee asociat. Ok, La noi pe site, da. În shop. ok. Deci pe futurestation.ro? Da, pe futurestation.ro
găsiți și asta cu Canvas-ul, găsiți și AI Radar-ul, știi, apropo de AI și muncă. Vă dați seama că prin prisma profesiei, eu folosesc foarte multe tool-uri de AI, da, și încerc toate nebuniile și eu mă simt overwhelmed, să știți, adică e absolut normal. Îmi vine câteodată să țip așa, știi, viitorule, mai stai o leacă pe loc, că n-am Mhm. apucat să verific nici ultimele app-uri și deja au apărut altele. Pe mine ce mă ajută în asta e că îmi țin acest radar și din nou, nu trebuie să fie ceva sofisticat, la mine e o PowerPoint, ca să zic așa, în care mi le-am grupat și cumva mi-am pus acolo ce folosesc eu și am anumite reguli, dar nu le pun acolo decât după un anumit interval, le scot dacă e, mă rog, mi-l mențin așa ca un document viu, dar și ca o bucată de organizare și pe asta am pus-o disponibil acolo ca un punct de start, adică nu trebuie să folosească toată lumea ce folosesc eu, poate să și-l adapteze, dar cred că e important și dacă tot am intrat în subiectul ăsta și vorbim de piața muncii, Mhm. mai vreau să mai menționez un aspect, fiindcă am observat că sunt destul de multe discuții legate de AI pe piață, ceea ce e absolut normal că trecem prin ceea ce experții numesc summer AI, da, fiindcă e un subiect super hot așa și sunt multe investiții, multe startup-uri. Mhm. Trebuie să nu uităm că am mai trecut prin verda asta de AI și a mai venit și iarna, deci trebuie înțeles foarte clar în ce direcție se poate duce, dar eu ca și profesionist sau ca și organizație sau ca și, nu știu, om în HR, aș ține cont ca înainte de a învăța pe oameni sau a le pune la dispoziție tot felul de tool-uri să folosească, m-aș axa un pic să ne asigurăm că au bucata asta de AI thinking, da, de literacy, de foundation. Dacă înțelegem un pic cum funcționează AI-ul, cum ne raportăm, care pot fi bias-urile, adică lucruri numai de hygiene, până să ajungem să hai să vedem care tool-uri să le mai folosim sau cum să mai automatizăm un anumit proces. Și mi se pare că uneori în anumite echipe se face ori saltul prea rapid, ori îl sărim din start și ne ducem direct la tool și cred că e importantă și bucata asta de, ok, cum ne gândim la AI și cum ne raportăm. Da, noi o să avem un episod și pe tema asta și sunt curios ce o să vorbim și în ăsta. Ziceai tu ceva de un AI radar? Da, și ăsta e disponibil, din nou, la noi pe site, Unde? Că eu am intrat pe site și adică nu știu unde să mă uit. la shop acolo. Tot la shop, ok. Tot la shop acolo e disponibil și e downloadabil, adică da, din nou, nu e ceva sofisticat, e un slide. Dar eu cred că poate să fie un punct bun de pornire în a înțelege și-l customiza fiecare cum dorește și în funcție de ce nevoie are, că cineva din marketing sau, nu știu, din digital poate folosește alte lucruri față de ce am eu nevoie și așa mai Mhm. departe. Da. Dar pe mine personal mă ajută să mi le țin în radar, așa cum fac radare și pentru schimbări, m-a ajutat să-mi țin și pe bucata asta de AI și o recomand. Mulțumesc. Mai vreau să te întreb ceva, noi avem și mulți părinți în audiență și anume Mhm. pentru ei, dacă ne ascultă un părinte în 2025, când ne înregistrăm noi acum și parte din anxietatea pe care o trăiește nu e legat doar de propria relevanță profesională, e legată și de cum poate să-și ajute copilul să fie cât mai future ready. Tu fiind la rândul tău părinte, cum ai recomanda cuiva să-și ajute copilul să fie cât mai pregătit pentru viitorul ăsta pe care încercăm să-l înțelegem? Deci mi-ar plăcea să facem un episod numai pe tema asta, să știi că am o întreagă idee și dorință și pasiune în direcția asta. Noi am și făcut un manual de viitor. Ok. L-am făcut comic book style, cu misiuni prin care trec, dar bazat pe un studiu de cercetare, de un fel de știi cum facem Gallup pentru strengths și să vedem ce tip de lider suntem. Noi avem un studiu similar și fac un assessment cu liderii să vedem care e relația lor cu viitorul, pe niște dimensiuni. Ei, am luat dimensiunile alea care normal sunt un pic mai pentru adulți, să zic, și le-am adus la nivel de tineri și le-am transpus în niște personaje și au un manual comic book style care, by the way, e disponibil gratis și în română și în engleză, în ideea asta de a aduce viitorul mai mult pe agenda educațională. Ba mai mult, am făcut și un fel de white paper pentru Ministerul Educației și am fost să-l propunem despre cum ar fi dacă, pe lângă faptul că predăm trecutul la școală, istorie și așa mai departe, am predat și viitorul. Eu consider că e foarte important să cunoaștem trecutul, fiindcă așa înțelegem cine suntem, cum am ajuns aici și de ce facem poate anumite lucruri. Dar cum ar fi dacă se creează anumite contexte
și în care vorbesc tinerii mai mult despre viitor. Și aș vrea să mă înțelegeți bine când spun asta, că nu înseamnă că îmi doresc eu să devină toți futuriști, că slavă Domnului avem suficienți pe LinkedIn, nici că aș vrea eu acum încă o clasă în plus, fiindcă curicula este oricum overwhelmed, ci în ideea asta de poate a introduce un pic transdisciplinar așa în diferite discipline și bucata asta de viitor, da? De exemplu când predăm biologie, cum ar fi dacă vorbim și despre biotehnologie, despre longevitate, fiindcă acestea sunt provocări, dacă vrei, care poate sunt viitorul nostru, dar o să fie prezentul lor. Mhm. Da? Sau, nu știu, când face fiica mea ora de arte, cum ar fi dacă învață despre AI, că o să fie cam greu să mai faci una fără alta. Când înveți despre țesuturi la biologie în clasa 10, să înveți despre faptul că acum avem lab-grown tissue, avem 3D printed tissue, știi? Fiindcă, nu știu, tinerii ăștia, dacă vreunul dintre ei o să devină doctori, cam aia o să fie realitatea lor. Ei cu alea o să trebuiască să lucreze. Și atunci mi s-ar părea foarte relevant să creăm, că de asta am făcut și manualul acesta cu profesorii, niște contexte în care îi ajutăm să se gândească la viitor, dar poate exerciții de astea foarte simple, gen what if, da? Cum ar fi dacă, nu știu, orașul ar fi condus de un AI sau I don't know. Dar nu în ideea în care să le inducem frică, ci curiozitate. Da? Ei deja au o anxietate destul de mare legată de piața muncii, fiindcă e în continuă schimbare. Noi nu o să le putem prezice ce meserie o să fie sau nu o să fie, fiindcă vedem că apar foarte multe profesii noi și mai mult decât atât, ei o să-și poată crea profesiile pe care și le doresc, dar să-i ajutăm să înțeleagă că au un anumit control. Da, ok, nu știm exact cum va fi, dar uite, îți dăm un băgăjel cu suficient de multe competențe și cunoștințe și tu o să ai reziliența necesară sau aptitudine necesare încât să-i faci față acelei situații. Am spus cum vedeam și în aceste studii sau cum mai aud din proiectele că mai facem și noi tot felul de discuții cu tinerii, gradul de anxietate e destul de mare și simt nevoia să vorbească despre viitor. Dar profesorii cu care am stat noi de vorbă, nici ei nu pot să se ducă la clasă și să zic, ok, astăzi vorbim despre viitor. Da, uite, vreau să te întreb ceva, că zici că simt și ei nevoia să vorbească despre viitor. În contextul discuțiilor ăstora, cele pe care le-ați purtat, ce îi preocupă legat de viitor? În primul rând asta cu muncă. Și ei din ce o să facă bani și ei ce o să muncească. Specific asta cu din ce o să facă bani sau și altceva legat de relația lor cu munca? Relația lor cu munca, zice eu că, ce puțin din discuțiile noastre și din studiile pe care le-am mai citit, merge un pic mai mult decât doar relația cu banii. Își pun mai multe întrebări decât ne puneam noi. Și uite, pot să-ți dau un exemplu aici. Asta sunt curios. Ce? Da, eu țin minte când m-am angajat în Big Four, pe mine mă interesa să mă plătească. Să mă plătească și mai bine când făceam overtime, nu știu, și la vremea aceea avea un centru de ăsta de training internațional în Amsterdam și vreau să ne trimit acolo. Pentru toate motivele Mhm. din lume ne plăcea acolo, da? Recent, mă rog, acum vreun an și ceva, m-a rugat o prietenă dacă cunosc pe cineva să facă fiica ei de 20 ceva de ani un internship la unul din Big Four-uri și i-a dat numărul meu de telefon. Țin minte și acum că m-a sunat, cred că am mai povestit cel puțin noi doi discuția asta, dar m-a sunat, eram pe trecerea de pieton de la Calea Victoriei și printre alte lucruri, pe lângă faptul că m-a luat cu doamnă, dar printre alte lucruri m-a întrebat, doamnă, dar știți cumva dacă compania aceasta exploatează copii în Bangladesh? Ok. Pentru moment m-am blocat, așa, cumva am făcut un pas înapoi, mă rog, nu fizic, că eram pe trecere, dar mental, că au fost tot felul de scandaluri, da, cu H&M, cu, nu știu, exploiting și așa mai departe și tot felul de practici și cred că întrebările cumva de acolo veneau. Pe de altă parte, imaginați-vă că vorbim de o firmă de consultanță, da? Noi facem în general analize, rapoarte și mai puțină muncă fizică, aș putea să spun. Dar cumva m-a blocat așa, nici n-am știut dacă să-i spun să întrebe asta angajatorul, știi? Fiindcă eu nu pusesem astfel de întrebări, trebuie să recunosc că cel puțin pe vremea mea, ca să spun așa, nici nu mă uitam care e mission, value, statement și așa mai departe a organizației pe site. Și e clar că ei își pun mai multe întrebări legate și nu doar, știi, pe ce facem, pe ce bani facem noi jobul ăsta, dar și pentru ce îl facem, de ce îl facem, da? Care e impactul?
Și cred că e o oglindă bună pentru noi, știi? Adică eu pot să învăț foarte mult din abordarea asta și din preocuparea lor, cel puțin declarativă, mult mai mare ca a noastră pentru impact. Ok. Am făcut un studiu pentru cei de la HR Club legat de Gen Z și de cum o să fie Gen Z ca și lider și ca și, să zic, colegi în viitor. E un studiu care, din nou, e public, se poate accesa. Am ajuns în ideea în care am creionat așa 6 posibile scenarii sau personaje de viitor, arhetipuri, să zic, pe care le vedem noi posibile. Și acolo unul dintre ele este foarte pregnant, așa dacă vrei, pe bucata asta de sens și comunitate și impact și așa mai departe. Și mi-aduc aminte de discuția dintr-una din interviuri cu o persoană care a luat acest interviu și povestea cum unul din tineri a explicat că cumva ce-și dorește de la, să zic, la experiența lui profesională sau de la relația lui cu munca și a zis că, nu mai știu exact cuvinte, dar ceva în genul că, Doamnă, eu nu vreau să mă efortez. Și și prima oară, știi, când auzi, te bujește un pic râsul, fiindcă nu știam dacă e un cuvânt nou de pe TikTok sau ce mai înseamnă și asta. Dar a avut o explicație atât de wise și smart după aia, atât de mult mi-a plăcut, în sensul în care mi-a zis că, uitați, eu mă uit la viață mai degrabă ca un maraton, nu ca un sprint. Păi nu spuneați dumneavoastră mai devreme că crește speranța de viață și că noi o să muncim mai mult? Păi, din perspectiva asta, să știți că eu mă gândesc așa, nu doar să ajung, nu știu, să fiu director la 40 de ani. Eu îmi doresc să construiesc ceva mai durabil și pe termen mai lung și să am impact și sens pe toată durata, să zic, vieții mele și cumva din perspectiva asta a vrut să spună că nu vrea neapărat să se eforteze, ci vrea să-și conserve energia, să se asigure că viața lui profesională e mai degrabă ca un maraton, nu ca un sprint. Și mi s-a părut interesant așa cum a făcut bucata asta de analogie în a ne explica că, bineînțeles că îl interesau și tot ce înseamnă avantaje financiare, dar bucata asta de a înțelege care e sensul și pentru ce face, era foarte importantă pentru el ca și, să zic, exponent al generației din care face parte. Super. Edi, îți mulțumesc foarte mult. Am ajuns la ora la care am zis că te eliberăm, să ajungi și la sport. Felicitări că te ții și de asta. Mulțumesc, la fel. Uite, la asta cu un episod în care îți vorbim despre cum pregătim copiii pentru viitor, m-ai pus pe gânduri și poate continuăm conversația asta la un moment dat. Pentru că cred că unii dintre noi am avut norocul unui start diferit de ăsta din zilele noastre, dar pentru părinții care cresc acum copii, mai ales în zona asta, liceu, gimnaziu, poate facultate, cred că e nevoie de o conversație mai aprofundată. Înainte să ne luăm rămas bun de la trupă, unde te găsesc oamenii care ar vrea să ia legătura cu tine sau să afle mai multe din ce muncești? Păi hai să facem simplu, așa, pe LinkedIn Da, sunt destul de prezentă, fiindcă a zice chiar mai prezentă decât mi-aș imagina eu că e cândva playfield-ul meu acolo. ok. Și poate dacă tot suntem la momentul publicitar fiind pe gratis, aș putea să menționez și canalul ăsta pe care l-avem noi pe WhatsApp. Din nou, e gratis, nu trebuie să plătească nimeni nimic. Avem un canal de WhatsApp care, by the way, nu e grup, da, adică nu ne dăm bună dimineața la cafeluță, e așa, mai mult noi postăm și voi vedeți și atât, care e o modalitate, să zic eu, de a disemina ce ne mai iese nouă prin research-uri la diferite proiecte, da? Chestii noi, inovații, gadgeturi interesante, joburi poate aparte, studii care ni s-au părut relevante și le postăm pe canal, cred că de 2-3 ori pe săptămână. Și din nou, dacă e cineva interesat ca să nu complic lucrurile, poate să-mi scrie mie pe LinkedIn și dau eu link și așa mai departe, Ok. fiindcă nu e atât de simplu de a găsi canalul. The Future Today. The Future Today, corect, știri din viitor. Dar și mulțumesc. Uite, chiar mă amuză asta cu adult pacifiers, că mă uitam că adulții au început să folosească suzete mai nou pentru că trăiesc mult stres. Deci, Da, e pe anxietate și burnout, să știi. da, care e o temă foarte reală. Da, dar bine, aici din nou intrăm într-o altă discuție. Și tendințele astea trebuie contextualizate, că nu tot ce se întâmplă în Asia va fi abordat în același fel și la noi. Adică eu nu zic acum că hai să ne uităm la faptul că chinezii folosesc suzete. Să investim în companii care, da. Exact, și că asta o să facem și noi, însă
Asta e o manifestare, dar să ne uităm care e shift-ul din spate. Și shift-ul e foarte bine intuit și de tine în bucata asta, că crește tot ce înseamnă anxietate și stres și să ne gândim cum ar vrea clientul nostru, da, sau consumatorul nostru de aici, din România, să îl ajutăm în sensul ăsta, nu neapărat să-i dăm suzete, poate e altceva. Mulțumesc! Și eu, cu mare drag. Mulțumesc din inimă! Oameni buni, dacă ați rămas până la final, sperăm că vă e mai clar sau mai puțin frică de viitor. Ne vedem și săptămâna viitoare, unde o să povestim într-un episod cu Sorin Costreie despre viitorul educației, respectiv ce merită învățat, de ce și cum facem să redevină școala relevantă. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.